Conacul, doamne, de am văzut om mai sufletist lângă echipă. Deci Bata Pampiot, dar am aflat informații noi. Deci am aflat informații noi. Deci Bata Pampiot, știam, era știut că s-a dus acolo și pe drum a zis odată că el îi dă pe toți afară și face echipă, îl doare în pulă. A ajuns acolo înainte de meci, le-a zis același lucru. A doua oară de la enervat pe FNK, pe... Aseară, ascultați aici, aseară, FNK și-a luat membru la Conacu. După ce terminasem live-ul, stăteam în pat. Înainte să intrăm la Cheta să ne înjurăm ca ultimii, ca ultimele animale. Eu stăteam în pat, mă uitam așa la Conacu să văd dacă a mai vorbit și el de circ, ca să-l mai crucific un pic. Panorama, dracu, prostul dracu, mi-a dezbinat organizația, m-a făcut să mă cer cu Nexus Mafia și cu Digital Crusade, ești nebun? Să mă cer de o săptămână să nu-mi văd eu de treaba mea și de calculatoarele mele, de reconstrucția mea de organizație. Bun, deci își ia FNK, își ia membru la Conacu și îți dai seama, puteam să stau și să nu zic nimic? Vă dați seama că a plecat direct? Bravo FNK, zdreanță la târfă trage. Sau târfă la zdreanță trage. Și era Conacu, o simțea și el, că simțea că sunt acolo. Simțea că sunt acolo. Aseară pe chat la Conacu, toată lumea bună din Nexus, Vlăduț, grafic designerul Nexus, de stătea aici toată ziua pe chat, Dino, managerul Nexus, de... și acum cred că mai am moderator pe chat, amândoi sau ceva de genul ăsta. Toată lumea pe chat la Conacu, noul lor prieten, frate. Noul lor prieten, să-ți dai seama de fapt că e vorba de dezbină și cucerești. Mă rog, astea sunt decât niște acuzații așa fără... Faptele pot fi probate, că toată lumea a văzut aseară că cine era și ce se scria pe chat. Se poate invoca trollul, se poate invoca circul, în fine, nu contează. Care e ideea? După ce a văzut... Nu, bă, nu, nu înjurați pe nimeni. Mihăiță, stai așa un pic. Mihăiță, ești aici? Mihăiță, puiul meu, ești aici? Ia zi, puiul meu, la ce concurs? La ce concurs când tu erai semnat? Când tu erai semnat cu Gamer Legends, perla coroanei României, cel mai bun jucător de counter din România, calificat la DreamHack, vândut pe... Cât te-a vândut Tang la Gamer Legion? Pe 2000, pe 5000 de euro, cât a reușit să ia pe tine, că nu e vorba despre bani aici. Bun. De ce puiul meu a intrat în meci direct cu All Stars, că nu putea să joace în un jucător, când era la bootcamp? Țin minte 100%. 100%. Este... Cred că este și surprins pe un vlog, cred, treaba asta. Stai așa, că vorbim cu dovezi. Cine mai știe meciul ăla? The All Stars a jucat contra lui Nexus și a jucat email la ei când erau la bootcamp. Aduceți-mi aminte că Sound, bineînțeles, Sound după ce și-a primit banii, nu mai ține minte că am jucat eu în meciul ăla. Nu mai ține minte Sound după ce și-a primit banii, el nu vrea să se bage. Ziceți, a pierdut pe Miraj, ziceți frate, în ce meci era? Ce meci era? Era Inferno, dar în ce concurs era? All Stars Gaming. Că știu că a fost surprins, a fost surprins pe un vlog, pe unul, a nu, în vlogurile de la mine. Pe unul dintre vlogurile astea de la mine. Ăsta cred, pe vlogul ăsta cu... Nu, accident. Pe ce vlog? Pe vlogul ăsta de întoarcere? Da, vlogul ăsta, cred că vlogul ăsta de întoarcere. Ăsta cu Rene? Sau nu ăsta cu Rene? Sau primul vlog? Că nici nu mai știu, mă. Cred că primul vlog cu aia, asta e așa. Accident Formula 1 Road Trip. Ia să vedem. Pe ăsta? Aha, uite ăsta. Ăsta e meciul. Miraj era, mă? Ăsta să fie meciul oare? Că uite, vorbeau ăștia la început. Mă rog, nu eu cu butiseacă. Vorbeau ăștia la început. Vedeți, mă, gata, că a plecat vlogul, mă, că și pula. Ăsta cred că era meciul. Ăsta era meciul, ăsta era meciul. Ce frumos cânta târfa aia, de atunci avea voce. Să mai pierdem un sponsor, băieți. Fără mișto, deci fiți atent, dacă e 15-14 pentru ei. Ăsta-i meciul. Ăsta-i meciul. Ăsta-i meciul. Ăsta-i meciul cu Nexus și ne-au bătut pe Miraj. Ziceți, la Ropul Stars! La Ropul Stars! Ia zi, Ivan Mihăiță, când tu erai sub contract. Când tu erai sub contract cu Gamer Legion. De ce? De ce ai jucat în meciul ăsta contra noastră? Că nu putea un jucător să joace. Acolo numai contau contractele? Ia zi, Mihăiță! Ia zi, Mihăiță! Nu mai contau contractele la Ropul Stars-ul ăsta? Te rog frumos, zi, Mihăiță, frate! A fost stand-in? A fost... Păi unde a fost stand-in? Că e semnat cu Gamer Legion! Ce face? Are contract cu Gamer Legion și
stand-in la Nexus, acolo nu mai contau contractele. Știi ce o să răspundă Mihai? Acum o să zică cum l-a învățat marele Ang. N-am făcut nimic ilegal. N-am făcut nimic ilegal. Nu am făcut nimic ilegal. Competiția organizată de cine dracu era organizată pe acolo? Ia zi, frate. Hai tu să că ne supărăm stresule. Nu am făcut nimic. Nu e, mă, nu e el. Înseamnă că nu e el. Oricum, ideea nu contează. Că nu cred că are ce să se supere. Nu o să zică Mihaița așa ceva. E un cont fals, în fine, nu contează. Cred că are moderatorii mei, mă, pe canalul ăsta. De frații tăi era organizată? Ca să știți. Ca să știți de unde știu. Insight. Că Digital Crusade urmează să mă... să mă dea în judecată. Singurul om asociat cu Nexus de astăzi care a mai avut voie să vorbească cu mine, singurul om din Nexus care a mai avut voie să, care, mă rog, a zis că el nu e asociat cu Nexus și mi-a răspuns la telefon că am încercat să iau legătura cu ei astăzi, să o dăm la pace. N-a vrut nimeni să vorbească cu mine astăzi. Vulpiță. Vulpiță trădătorul. Vulpiță trădătorul Nexus. El mi-a zis că vrea să mă dea în judecat. El mi-a zis că s-a primit directivă pe grupul de media să nu mai vorbească nimeni din Nexus. Vezi că, deci chiar dacă râd, așa e cu aia, asta trebuie să fie adevărat. S-a primit directivă pe grupul din Nexus, de media și de tot, și de influencer și de tot, să nu mai vorbească nimeni cu mine. Inclusiv patronul Nexus, unul dintre patroni, Ion, a primit directivă să nu vorbească cu mine. Și zice că nu se poate vorbi cu mine, că eu zic totul pe live. Deci eu când vorbesc cu ei, vorbesc direct pe live. Când am vorbit pe offline atunci la ISF, de-am dat-o la pace și am zis, bă frate, nu vreau, nu, deci circul ăsta putea să se întâmple atunci la ISF. Tot circul ăsta de se întâmplă de 4 zile, de jihadul ăsta prost, de se întâmplă de 4 zile, putea să se întâmple la ISF, frate. Gata, domnul nostru Liviu Vulpescu de astăzi nu mai e renegat, Steam? Îl am pe Mihaiță pe Steam? Ia să vedem. Ah, îl am pe Mihaiță pe Steam, ia zi. A fost stand-in pentru... A fost stand-in, bă, băieți. Subscribe. Ai fost stand-in? Hai. Ai fost stand-in? Te-a adăugat în echipă fix pentru meciul ăla. Și... supără-te cu mine, grav, să vedem ce se întâmplă. A, așa funcționează la stand-in, mă. Se naște... Nu știam, frate, că așa e... Nu știam așa că e procedura. Ce se întâmplă? Păi, nu știu că văd că... Tu mă ameninți. Vrei să fac stresul recorder și cu tine? Că am povestiri cu tine de când te jucai lanuri la Kaufland cu Neveu. Păi, chiar vrei să ne supărăm? Eu sunt, chiar ne supărăm grav. Eu sunt, chiar ne supărăm grav. Bă, dați subscribe la trecut computer. Hai. Eu am scris asta? Bă, dați chiar ne supărăm grav. Chiar ne supărăm grav. Hai. Eu am scris asta? Eu am scris asta? Uite, așa a început. Eu am zis pe chat că nu ești tu, că nu cred că... Nu cred că știi ce se întâmplă. Hai. Nu, eu crede-mă că nu vrei să te super grav cu mine, Mihăiță. Și nu zic nicio amenințare. Mă apuc și te investighez și pe tine, să vedem care e istoria lui Mihăiță de când a fost la Nexus și n-a fost la Nexus. Înțeleg, îți aperi, crede-mă că mă supăr. Bă, coaie, ăsta e, mă, mâncați și gura ta, că deci eu nu vine, nu pot să cred că ăsta e. Ăsta e, mă, coaie, eu nu cred că e ăsta, coaie. Că eu n-am vorbit niciodată cu el până acum, am zis mereu Mihăiță, băia bună. Chiar ăsta e, coaie? Ăsta e, mă, profilul lui? Trolează? Bun, stai așa că am uitat să-i zic. Bun. Atât ai mai zic. Bun. Vezi că n-ai primit directiva de azi și nu ai voie să mai vorbești cu mine. Să te vorbesc pe live? Bă, Mihăiță. Vorbim la tel. Să te pun în lumină față proastă de față de gamer legion? Să te pun în lumină proastă? Vezi că eu nu postez pe Twitter. Eu nu postez pe Twitter, Mihăița. Explică-mi și mie ipocrizia asta. Ime CSGO. Ce înseamnă ipocrizia asta?
Nu, uite. Ți se pare puțin ipocrizie asta? Zi, ți se pare puțin ipocrizie? Dacă nu ți se pare niciun pic ipocrizie, eu am terminat că știu cu cine am de-a face. N-are niciun sens. N-are niciun sens. Ți se pare vreun pic ipocrizie ce ai scris tu aici? Tu de unde ai plecat, Mihăița? Ai plecat de la lanuri în Kaufland cu neveu. Îmi zici că ai jucat stand-in convenabil? E opinia mea față de ce circ, pentru ce circ a fost? Păi înseamnă că zilele astea ți-a plăcut mai mult circul. Am plecat de la lan cu neveu. De unde am plecat? Păi și de ce le zici la Kaufland să nu mai organizeze Nexus? Te cred, te cred, te cred că susții Nexus și nu am nimic cu cine susține Nexus, fiecare trebuie să-și susțină organizația. Nu am nicio problemă, dar crede-mă că nu cred că ești cel mai în măsură să te apuci să... Tu poți să vorbești de partea DCS, dacă... că pe aia ești specialist. Nu poți să... nu cred că ești tu în măsură să vorbești de ce manevre se fac și nu se fac la Nexus. Bă, dați subscribe! Dați subscribe la Stresul Computers! Hai! Bă, tot ce se este? Dați subscribe la Stresul Computers! Hai! Tot ce se este? Ai fost în finala aia, Mihăiță, de la RL? Dar ați jucat tot de la RL 2? Ai fost în finala aia? Erai în echipă? Erai în echipă? De ce toată lumea... de ce toată lumea când vă întreba... de ce n-au fost lăsați să vină și adversarii la sală? Că era sala închisă. De ce toată lumea când v-a întrebat... voi ziceați că nu sunteți la sală și în secunda a doua ați venit să ridicați cupa. De ce? De ce? Dar nu putea să ziceți, bă, noi mergem toți la sală, nu e nicio problemă, noi mergem toți la sală. Nu, am aflat, nu, asta, deci atâta este suspect, atâta este suspect. Că într-adevăr nu s-a făcut niciun monitor, televizorul din hall avea delay, nu e nicio problemă. Am aflat de la, erau Pala și Imogen, spionii mei din Nexus, erau acolo la fața locului. Am îngropat șarpilii. Ce credeți că, cum credeți că a fost cu Imogen astăzi? Toată ziua numai șarpilii. Și ce crezi? Când îl striga Ang pe Imogen șarpilii, el zicea, haide! Păi, pula mea, îl strigi șarpilii pe șarpilii, ești nebun? Adică cum? Omul se identifică cu șarpilii. Liviu Vulpescu, nu mai zic. Bun. Atâta am vrut să lămuresc. Dacă tu zici că a fost perfect... Nu, dar fair play ți s-a părut? Fair play ți s-a părut ca un jucător de calibru tău care e sub contract cu Gamer Legion să vii să joci într-o ligă pentru fosta ta echipă? Sau stai așa, mă, ce răspunzi, mă, că nu înțeleg. A zis că așa e cu stand-in, am fost stand-in. Așa funcționează un stand-in? Bă, nu știu ce să zic de stand-in-urile astea, mă, frate. Nu știu ce să... Bă, nu sunt convins, dar îți dau dreptate, nu sunt convins. Nu sunt convins, nu știu. N-am făcut mare tam-tam pe vremea aia, atunci că oricum era echipa în declin și se certau între ei. Dar... pur și simplu n-am vrut să fac tam-tam atunci. Că te apuci vii tu și joci pentru Nexus într-un meci de finală cu mine. Cu echipa mea. Bă, nu m-ai înjurat pe nimeni, frate. Noi pur și simplu discutăm. Vi se pare că l-am înjurat eu pe Mihăiță? Vi se pare că am înjurat eu pe cineva? Nu m-ai înjurați. Are dreptate? Lasă-l. Bun. În fine. Ăsta era doar un... Păi nu, că situația asta cu IME... Situația asta cu IME de a venit când era în avantajul Nexus. Chiar dacă gen IME aici avea contract... și l-au băgat stand-in. Situația asta cu Imed a venit stand-in la Nexus într-un meci cu noi. Situația asta am uitat de ea și mi-am adus aminte de ea astăzi, de când e vorba despre povestea de astăzi. Așa, bun, ai contract. Dar în contractul tău nu-ți stipulează că n-ai voie să joci pentru alte echipe. Întreba managerul. Bun, deci a fost cu acordul managerului, totul fair play. Spuneți, mă, că și tu ai fost cu Zmuia, a fost stand-in pentru Fnatic, deși era sub contract. Bă, dacă e voie de la...
Dacă e voie de la asta, țin, asta nu știu. N-am treabă. Bun, aici nu am treabă. Dacă a zis că a luat acordul managerului și ai voie, nu e nicio problemă, dar să vedem, să... așa, doar ne dăm puțin seama de ce relevanță au contractele sau nu contractele în România. Contractele sunt invocate. Contractele sunt invocate numai când avantajează sau când avantajează pe cineva. Până atunci nu contează, contract, necontract, e ok. Am încheiat subiectul cu IME, dar să vă zic cum se leagă de povestea de astăzi. M-am trezit dimineața la ora 9. Bun, direct. Stați așa că avem aici mesajele. Direct două mesaje de mari manevre, ești nebun? Se supără pe mine? Da, lasă, mă rog, e... Băi, IME nu e cunoscut pentru limba lui română. De... Și nici eu nu sunt cunoscut de limba mea română, de zici că tai lemne când vorbesc. Înțelegi? Deci avem un fel următor. Stai că nici mai știu cui am dat pozele astea, că de nu le-am dat tuturor, ești nebun la cap. Bun. Deci ne trezim în felul următor, cu următoarele mesaje. Desktop, new folder, Nexus Mafia, episodul 3. Bam! Ah, am trimis de două ori același mesaj, stai așa. Bun. Coaie, credeți-mă că mă doare stomacul și 100% ești pe sistem nervos, ești nebun? Vezi că nu te-a întrebat nimeni la ce oră te-ai trezit? Are relevanță, frate. Are relevanță că o să confruntăm cu story-urile puse pe Instagram. Are relevanță, credeți-mă pe cuvânt, ești nebun. Vulpescu, i-am trimis mesajele astea? Nu i-am trimis Vulpescu mesajele astea, bun. Dar cui dracu i-am mai trimis mesajele astea, că nu mai știu, ești nebun. Luang i-am trimis, Ang, bun. Se arăt că... Uite-te ce se întâmplă, ce mi se scrie. Nu i-l-am trimis, decât i-am trimis mesaj să o dăm la pace. Mesajul de la ați văzut pe... Deci l-ați văzut pe ăsta. Coi, cu cine dracu am mai vorbit? Ești nebun, că n-am chef să iau a doua poză. În fine, lasă că oricum intră acum pe TeamSpeak. Intră acum pe TeamSpeak și povestește restul. Stai așa, că una de asta mai avem de extras. Un singur lucru mai avem de extras. Deci ce s-a întâmplat astăzi pe timpul zilei și să vedeți de unde iau eu informațiile, ești nebun? Că astăzi, toți din Nexus au primit directivă de la Marele Ang să nu mai vorbească cu mine că eu îi denigrez... Nu, de fapt, n-au zis treaba asta. Au primit directivă să nu mai vorbească cu mine. Inclusiv Marele Ang a zis să nu mai vorbească nimeni cu mine, că eu iau orice informație și o dau pe post. Uite că n-a vorbit nimeni cu mine din... Nexus astăzi și eu îmi văd de circul meu liniștit, pe care nu voiam să-l fac, dacă imediat vă povestesc. O să le scriu celor de la Netflix să fac un documentar cu nou jihad din nume Squid Game, e mic copil pe lângă voi. Din partea noastră, fanii tăi iubitori, Instagram, stresul citate. Vezi că ai voie cu stand-in și știu, Smuia a fost stand-in pentru Fanatic, deși era sub contract cu Movistar. Ok, nu știam. Nu știam, dar mi s-a părut suspect și mi s-a părut un pic nedrept. Chiar dacă ai voie. Bun, și situația aia, o secundă. Bă, cui morții lui i-a mai trimis pe aia, că în bapul a trimit acum iar poza și gata. Și ne e pe cartonul ăla din spate, e Ragali, care și el a fost corupt de Nexus Mafia. Aici trolez, bineînțeles. Bun, deci. Stai, mă, să trimit aici, unde dracu? Cui îi trimit, mă, fotos morții, măti? Cui îi trimit? Gata, mă, hai că am găsit. Îi trimit noului manager de la All Stars de... Mai trebuie să se mai antreneze și el. Bun. Fiți atenți. Deci eu dimineața la ora 9 mă trezesc cu următoarele mesaje pe Instagram. Nici n-am citit mult, ești nebun la cap, că nu prea citesc eu request-uri de-alea. Nu prea citesc request-uri de-alea și am găsit și un lucru, o mizerie nenorocită. Încă o mai găsiți pe Instagram-ul meu. Mizeria nenorocită.
nici știu dacă să-l promovăm sau să nu-l promovăm pe om. Dacă nu am... Deci eu până acum nu am înjurat pe nimeni și voi v-ați dus și i-ați înjurat. Dar ăsta, așa m-am întrebat, dar story-ul ăla mi-a fost șters. Alo, ești de la Nexus Mafia? A, mă, dați-i drumul. Bă, dați-i drumul. Dați-i drumul. N-am apelurile blocate, mă? Aha. Ăla de mafia cu virgin bătrân, da? Da, frate, despre ăla e vorba. Explicați-mi ce treabă are omul ăla care eu nu știam că există. Și în continuare nu vreau să îi fac promovare. În continuare nu vreau să îi fac promovare. Și după aia îmi dă mesaj că... Stai, frate, că... Stai, mă, să vă arăt și astea cu aia. Să vă arăt și astea, ești nebun. Că story-urile le-am salvate. 8000 de oameni pe live și doar 6000 de like-uri? Hai, până caut eu astea, mut.